Sunt fericit. Sunt fericit cu Hristos, sunt fericit pentru că știu că nimic din ceea ce poate să văd că le dă lumea astăzi nu ne mai interesează. Putem trăi liniștiți și fără ele. Slavă lui Iisus Hristos pentru asta. Nu-i nevoie. Că fericirea acestei lumi e trecătoare. Că de fapt fericirea acestei lumi trebuie ținută în medicamente. Că fericirea acestei lumi, de fapt, depinde de o grămadă de circunstanțe. Pe când fericirea noastră e interior și se numește Hristos. Deci când îl au pe Satana, că nu mai poți fi fericit, că nu poți să te bucuri și nu poți avea o tinerețe chiar binecuvântată. Cine te oprește ca și copil al lui Dumnezeu? Tu, ai 16 ani. Cine te oprește acum să te duci să sari de pe pod în Criș? Cine? Stai toată ziua acasă pe telefon și nu-ți nefericit. Cred că ați înțeles ideea. Deci noi nu mai știm noi să fim fericiți, asta e altă treabă. Nu mai știm noi să ne bucurăm de fiecare clipă. Asta e altă treabă. Venim la biserici constipați, amărâți, închiși și noi, nu avem niciun fel de bucurie, o transmitem mai departe. Când de fapt bucuria lui Iisus Hristos, închinarea, toate celelalte lucruri, părtășia cu frații, nu se pot compara cu nimic niciodată. Satana e mincinos, nu e adevărat. Poți să fii fericit în casa Domnului și pocăit.